Aceasta este o metanie, nu este o brățară. Dragii mei, de multe ori veniți la pangar să cumpărați brățări, dar să știți că ele, în mod normal, brățările nu sunt brățări, ci sunt metanii și au un scop anume. Ele nu se pun doar la mână pentru a ne înfrumuseța și atâta, de a purta un obiect binecuvântat sau un obiect de la biserică, ci ele au un scop. Acum, indiferent de cum arată, că sunt din lemn, că sunt retați din pânze, sunt împletite special, ele au un scop. Toate aceste bobițe, da, au un scop. Care este scopul? Scopul este de a ne îndruma în rugăciune, în special în rugăciunea minții sau a inimii. Care este rugăciunea inimii? Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătos. Fiecare metanier are un anumit număr de bobițe. Unele metaniere au 30, altele 40, altele mai mult sau mai puțin. Sau altele, cum sunt cele călugărești, poate ați fost că la mănăstiri, și ați văzut că părinții, călugării sau monahiile poartă aceste metaniere așa după mână. Și unii în timpul slujbei, stând pe scaun, dau câte o bobiță. Apropie un pic. Și zic, și vedeți că își mișcă pur și simplu metanierul așa. Ce fac părinții atunci? Ei atunci spun rugăciunea inimii. Doamne Iisus Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă păcătos. Doamne Iisus Hristoase, miluiește-mă păcătos. Doamne Iisus Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătos. Doamne Iisus Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătos. Și o spun mereu și mereu, continuu. Și fie că o spun în varianta aceasta lungă, fie că o spun într-o variantă mai scurtă, Doamne Iisus Hristoase, miluiește-mă, în funcție de fiecare om, de puterea lui de concentrare la rugăciune. Deci se roagă cu aceste metaniere. Și în lume, noi nu o să purtăm metaniere după noi, să mergem pe drum cu dita mai metanierul sau să-l punem după mână, călugării poartă așa, după, pe mână. Și când se apucă să de rugăciune, îl scot și încep să dea bobiță cu bobiță și să se roage. Un om de rând nu o să poarte dita mai metanierul. Poate să aibă și el acasă dacă îl folosește. Poate să poarte un metanier simplu care îl pune pe mână, așa sau așa, și el spune rugăciunea inimii. Doamne Iisus Hristoase, miluiește-mă! Doamne Iisus Hristoase, miluiește-mă! Sau mergeți pe metrou sau în RATB sau mașinile de transport în comun sau mergeți pe drum și purtați așa într-un mod finuț, fără să se vadă, și dați-vă câte o bobiță și nu ziceți, Doamne Iisus Hristoase, ziceți în mintea dumneavoastră, în inimă, nu cu voce tare. Nu trebuie să audă ceilalți faptul că noi ne rugăm să audă ei și să zică, mă, uite ce om rugător. Nu. Trebuie rugăciunea de să fie tainică în adâncul inimii tale. Bun. La ce ne mai folosesc aceste metaniere? Ne mai folosesc la metanie sau la închinăciuni. De exemplu, aveți de făcut 40 de metanii, da? Și știți că metanierul acesta, zicem că are 33 de metanii, 33 de bobițe. Ai făcut o metanie, ai făcut o plecăciune, ai dat o bobiță, ai mai făcut o plecăciune, ai dat o bobiță și nu mai stai să le numești pe fiecare. Și când ai terminat metanierul, știi că ai făcut 33 de închinăciuni sau de metanii. Și atunci, de aceea se și numește metanier, de la metanie, că faci o metanie, dacă ăsta zicem că ar avea 100 de boabe. După ce ai dat de 100 de orbabele, știi că ai făcut 100 de metanie. Da, deci aceste metaniere, numite de popor brățări, au un scop duhovnicesc. Ele, scopul lor este de a ne îndemna la rugăciune. Așadar, dacă cumva ați cumpărat și aveți la mână acest metanier, încercați să nu-l folosiți doar ca podoabă, ci încercați să-l folosiți și ca rugăciune. Încercați rugăciunea că va fi de folos. De multe ori nu avem timp să ne rugăm suficient, să facem acatiste, paracliste, să citim din saltire. Dar ne este mai ușor când mergem pe drum să zicem, să dăm o bobiță, să zicem, Doamne Iisus Hristoase, miluiește-mă. Poate avem un moment de respiro la serviciu și atunci luăm metanierul și ne rugăm în inima noastră, Mântuitorul Hristos sau Maicii Domnului. Și atunci, Doamne Iisus Hristoase, miluiește-mă, Maica Domnului,
acoperă-mă pe Sfântul Tău, acoperă în Maica Domnului, miluiește-mi nepăcătoasul sau păcătoasă. Și atunci găsim momente de rugăciune, momente tainice în întâlnirea noastră cu Dumnezeu. Să aveți o zi binecuvântată, cu pace și cu bucurie. Șeriți acest material, poate este de folos și altor creștini. Domnule!